Misiuni către mame. Voi fi copil cu minte. Voi fi copil cu minte. Așa. Da cum am promis, îmi place Ce zaki, yaki, pai, zaki. Fantis. Misiuni către mame. Voi fi copil cu minte. Voi fi copil cu minte. Așa. Da cum am promis, îmi place Ce zaki, yaki, pai, zaki. Fantis. Misiuni către mame. Voi fi copil cu minte. Voi fi copil cu minte. Așa. Da cum am promis, îmi place Ce zaki, yaki, pai, zaki. Fantis. Misiuni către mame. Voi fi copil cu minte. Voi fi copil cu minte. Așa. Da cum am promis, îmi place Zaki, yaki, pai, zaki. Fantis. Sidna Si, kazi, api, kai, kazi. Calme, Simur, Malu, Așa. Het nu, if you, me mame,